Toată lumea credea că are schizofrenie când Colo avea amintirile unei fete moarte. Acest caz a apărut pe internet și nu numai, acum câteva săptămâni, când psihologul clinician Rizvan Vlad Rusu a început să discute despre ce i s-a întâmplat. Un copil absolut normal, la 12 noapte își dădea ochii peste cap și începea să deseneze pe sute și mii de coli A4, obsesiv, un colier. Vreau să încep direct că este neconfirmat științific și noi din nou discutăm așa mistic. Totul începe când o fetiță de 8 ani este diagnosticată cu schizofrenie. Chiar dacă acest diagnostic într-un copil mic este foarte rar și controversat, dar această fetiță avea foarte multe episoade bizare, spun oamenii. Și anume, până la miezul nopții era normală, dar atunci ceva se schimba. Intra într-o stare diferită, ca și cum ar fi fost în trans. În acele stări, bineînțeles că ea trebuia să și facă ceva de oamenii s-au speriat, corect? Da, desena într-una un colier, era absolut obsedată de acest colier. Sute de coli A4 de schițe cu acest colier. Și mai mult spunea că se afla în jurul gâtului ei și că nu-l mai găsește. Un colier. Nu cred. În cele mai mici detalii. Un colier îl desena de mii de ori. Îmi veniseră cu un teanc așa, dar mi-au spus că există baxuri cu acele hârtii. Și plângea, și plângea, și plângea și spunea că ea vrea colier. Și localiza mereu Egipt, Cairo la margine, deși ea nu fusese niciodată acolo. Da, și o întreb, unde e fata, tati, colier? Păi colierul e în jurul gâtului meu, știu exact să vă arăt, este în Egipt. În Cairo, la margine, ea nefiind niciodată în Egipt. Da. Dar un lucru important era că această fetiță avea părinții foarte înstăriți. Și când s-au dus la acest psiholog Vlad, el a facilitat legătura cu un specialist arheolog din Egipt. Și el, după cele auzite cu colierul cu fetița, a fost de acord să se ducă să vadă exact locul despre care ea spunea și să facă niște săpături. Deci gândiți-vă câtă, cum să zic eu, câtă încredere să ai că fetița spune adevărul și că nu e... Dar dacă tot avea posibilitate, de ce nu? Hai să facem niște săpături. Psihologul susține că s-a descoperit un mormânt. Da, un mormânt cu mumie, exact. Și ce credeți că se afla la gâtul acestei mumii? Hai că v-ați prins deja. Acel colier pe care fetița îl desena non-stop. Da, măi, da. Un colier. Colierul ăla despre care fetița din România vorbea, s-a găsit în Cairo, în acel mormânt. Și de atunci fetița nu a mai avut absolut nicio problemă. Ăsta este cazul care, din nou vă reamintesc, nu este dovedit științific, dar este o poveste foarte interesantă. Este relatarea acestui psiholog clinician și fiind vorba de fenomen paranormal, sau mai bine spus reîncarnare, bineînțeles că lumea este foarte sceptică cu privire la acest subiect. Mie mi s-a părut super interesant și dacă acest videoclip ajunge și la Rizvan Vlad Rusu, psiholog clinician, îl invit să discute cu noi, să vedem care este situația, pentru că cred că avem de vorbit foarte mult pe acest subiect și eu sunt interesată și eu vreau să știu care este situația și care este adevărul. Pentru că, după cum bine știm, nu avem suport științific. Eu iubesc știința, dar iubesc și subiectele astea așa mistice. Spuneți-mi în comentarii dacă vreți să avem o discuție sau nu. Poate domnul clinician vede. Și cine știe, noi ne vedem pe data viitoare.